măsa de nepoțelul, nepoțelul de bunică, bunica de bunicul de ridiche și trage. Și trage. Ridiche, uriașă, să te duc la mine acasă. Dar ridichea Nu s-a smuls. și atunci chemă nepoțica pe pisică. Hai, Ana. Pisicuță, pisicuță. Scoate, ridic. Se apucă pisica de nepoțică, nepoțica de bunică, bunica de nepoțel, nepoțelul de bunic, bunicul de ridiche și trage. Și trage. Ridiche, uriașă, să te duc la mine. Dar ridichea nu s-a smuls. Tot pe cățel. Hai, Cuțu. Spune, vin? Se apucă cățica, nepoțica de bunică, bunica de nepoțel, nepoțelul de bunic, bunicul de ridiche și trage. Și trage. Hai. Ridiche, uriașă, Să te duc la mine. acasă. Dar ridichea nu s-a S-a smuls. Și atunci șoricelul s-a gândit să cheme în ajutor, cățelul să cheme în ajutor șoricei. Șoriceilor, veniți? Hai, șoricei, hai! Hai, șoricei, hai! Se apucă șoricei de nepoțică, nepoțica de bunică, bunica de nepoțel, nepoțelul de bunic și trage, da. Și trage. De uriașă să te duc la mine acasă. Ura! Dați mânuțele. Dați mânuțele, hai. Direct, hai. Hai. Unde-i unul putere, azi am demonstrat. Unde-i doi puterea, crește, iată ce-am aflat. Unde-i unul noi putere, cântăm, demonstrat. Unde-i doi puterea, crește, iată ce-am aflat. Hai! Hip, ura! Hip, hip, ura! Hip, hip, ura! Bravo! Hai, lasă-l! Bravo! Faca Domnului și era acolo. Lasă-mă acolo! O cercetăm după aia, ca să știm activității, cercetăm și vedem ce. Da? Și vedem ce descoperim. Acum luați. Veți urmări o întâmplare ce a fost adevărat. Nu o poveste ce a fost odată. O întâmplare cu un copil cu minte, care își iubește mama cu sufletul fierbinte. Hai la inimioare de vânzare! Cine mai cumpără inimioare? Inimioare! Cine mai cumpără inimioare turtă dulce? Bună ziua, nene! Bună ziua, măi băiete, ce dorești? Dați-mi, vă rog, o inimioară de turtă dulce. Pentru ce-ți trebuie? Ce să faci cu ea? Vreau să duc mamei mele care s-a îmbolnăvit de inimă rea. Dar e Vreau să pun pe aceasta în locul celei rele. Cât îmi ea? 5.000 de lei. Nene, n-am decât 2000 de lei. Dar e grav bolnavă mama ta? Da, nene, stă la pat. Nu se poate mișca. Bine, dau-o și nu mai da niciun ban. Mamico, ți-am adus ceva. Ți-am adus o altă inimă. Arunc-o pe cerea și pune-o pe asta. Mamă, să te faci sănătoasă. Să trăiești, dragul mame, ești un băiețel bun, dar de ce să o arunc pe aceasta? Fiindcă toți din casă spun că te-ai îmbolnăvit de inimă rea. Am văzut inima asta de turtă dulce și m-am gândit să o cumpăr pentru tine. Nu-i așa, mamă, că am făcut bine? Foarte bine, băiatul meu drag, dar să știi că inimile oamenilor nu se pot schimba. Eu însă am să mă fac bine doar dacă tu mănânci în locul meu inimioara de turtă dulce. Nu, măicuță, este pentru tine. Te rog să mănânci tu. Vreau să am o mamă tânără, sănătoasă. Ce mă fac eu fără mamă? Hai să o mâncăm împreună. Și parcă de ziua aceea
fi să mergem împreună și să-i mulțumim Dumnezătorului de turcă dulce că a fost așa bun. Da, mamă, să mergem. Bună ziua, nene! Bună ziua, măi băiete, ce dorești? Nimic, uite, te-am adus-o pe mama. Îți mulțumesc că ai fost așa bun cu băiatul meu. Dar nu știu despre ce este vorba. Eu am fost bolnavă. Copilul meu a venit la dumneata să cumpere o inimă de turcă dulce cu care să o locuiască pe a mea. Da, da, mi-aduc aminte și... Și am venit să-ți mulțumesc. E drept că am un băiat care mă iubește, dar și dumneata ești un om din stradă. Mă bucur că v-am fost de folos. Să vă trăiască acest copil minunat. Vă mulțumim, sănătate! Sunt fericit, mamă, sunt fericit că am o mamă frumoasă, tânără și sănătoasă. Și cum oare să nu te faci sănătoasă când ai un copil cu o inimă atât de bună? Pe în zilele au trecut, mama bine s-a făcut. Un copil atât de bun, azi e sănătoasă. Când intră mama în odaie, în ochii ei sunt numai eu, îi simt a inimii bătaie, ce bate cald în piept. Îi simt a inimii bătaie, ce bate cald în pieptul ei. Când iese mama din odaie, se face în jur urât și frig, mi-e dor de aici, să vină iar o strig, mi-e dor de inimii bătaie, și-o strig să vină iar o strig. V-am prezentat această povestioară frumoasă, gândindu-ne că suntem în preajma zilei de ocazie cu care spunem tuturor femeilor, tuturor mamelor la mulți ani. Și vreau să vă prezint actorii care au contribuit la interpretarea acestei povestioare. Povestitorul a fost Alejandrei, Apostol Zenovica, mama a fost interpretată de mama lui Alex, Hordila Aurelia, copilul doamna educatoare Moisa Daniela și vânzătorul mama Bianca și Ana Lucăr, Zăpoleanu Mariana. V-a plăcut cum am interpretat? Poveste, da? Hai! Lăsați și voi, da? Cine ne iubește, cine ne îngrijește, zi de zi muncește, pentru a ne crește, vă dați seama, este mama, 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 vă dați seama, este mama, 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 cine povestește, cine dăruiește, vă dați seama, este mama, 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 vă dați seama, este mama, mama, mama. Da, da, imediat, pentru că astăzi am... Luați personajele și le așezați, da? Ale, Cristina, du-te și la special. Da, drag. Da, da. Pune mama. Da. Pe partea aia la Ne-a plăcut foarte mult cum ați lucrat. Foarte. Vedeți cum e și să vă iubiți mămicile, da? Vă iubiți mămicile? Da!
Ia să-i văd, Denis. Ia spune ceva. S-a plăcut sărbarea? S-a plăcut sărbarea? Da? Unii mami. Ia să vedem. O să vă dau pe două bucăți? Nu știu, nu cred. Nu. Când o să fiți mai puțini, da? Ia să vedem năsucul de șoricel, vedem și pe mici, alt năsuc de șoricel, un nepoțel și o băbuță. Stați un pic că îi fac acum.